mică partidă cu verișorul meu și prietenul meu. Am mai prins încă Vă salut! pești, dar am apucat să filmăm. Salut. Și o să mă atingem acum, de față pe cameră. Este filmat și am foarte bine, să ne uităm la viitor, suport. Ceau! M-am focitat păcălit. Am început să mă păcălească. Deci am grătări. Cleanu cred că e ăla. Da, clar. Și a luat acolo vreo... Cât ai luat? Câte bucăți? Iar... Bă! Cred că ia cu strâmbul alea cu rulul. Hai, bă, Ionuțe, fă-mă și... Ca să trag și la aia. Păi hai! La... Hai descurcat. Păi aruncă-o. Păi n-am nu. Păi hai, dă mie acu să-l bag. Să rămână. Hai să ne apăs. Uitați, fraților, ce-i trage. Hai, bă, lasă acolo. Stați puțin, fraților. Eu acum trebuie să bag cuvărul meu aici. Rămânac. Să-mi coadă telefon. Mai avem rume? Unde nu e? Unde e? Uite-mă acum. Ce-a făcut timp aici, bă? Bă, nu mai avem rume, mă. Pe mine? Nu prea mai avem. Dă-te-mă mai încolo. Nu prea să nu avem deloc. Fii atenți, las lancet aici. Bă, pe unde am vrut să mergem? Bă! Cine sau ce după rume? Nu eu. A, puă. Bă, frate, bicicleta trebuie să ducă, că ea m-a împiedicat. Mai filmez? Da, bicicletă. Da. Nu uitați de like și subscribe. A, bă, du-te să iei rume. Bă, frate, dar du-te și tu. Păi cine a căzut? Păi da, cine m-a împiedicat? Eu, cine? Da, cumva? Da, mă, să te-ai găsit. Da, mă, păi filmez. Uitați, dragilor, Ce frumos a plecat cu ea. ia seama să mă uit la... Să trec copilul la... Să nu uitați să-i dați subscribe și like lui Ionuț. Am mai zis-o dacă... Cine? Am mai zis. Bă, dar nu mai dă ăștia. Bă, eu cred că e prea pe fund, mă, și de-aia. Nu mai e bun și ăștia. E mreana asta, bă. Stați puțin, fraților. Bă, uite, mă, câte rume sunt aici. Hai, lă. Și voi mă trimitea să mă duc să iau răne. Păi, și dacă mai te duceai tu să mai iei, nu strica cu nimic. Păi vine ăla, cum îl cheamă, Sebi, cum e. Ok. Ce poți să Nu poți să te filmezi acum, că îți bag râmă în asta. Deci știi că poți să-ți arunci și telefonul. Să se ducă. Ți-o arunc eu? Zi, ți-o arunc eu sau nu arunci tu? Ia, mă, dă-te că încerc să o arunc eu. Mamă, că le stai. Bă, du-te să iei rume. Păi avem. Ma. unde? Nu știu, nu văd după acolo. Stați așa. Dă-te. Ok, bine. Ține vârful mai încolo, că... Ceva ce pe tine nu te interesează, Ioane. Și mai dai mie? Da. Cam film. Stați așa că acum... Mamă, cum a plecat cu ea! Bă, era mare! Nici nu știu dacă am filmat, adică eu am filmat, bă, dar am ținut așa înspre tine. Frate, este
Avea ăla deschis, bă, și de-aia. Am pierdut, frate. Hai, bă, lasă-o jos și aruncă și pe el al tău. Așa. Mi-e frică. Ha, mă. Nu prea se vede plutaia de la lansetă. Pe cameră, bă. O filmez pe aia mai mică, ok? Nu mă, filmez așa, să te vezi. Da. Doar am auzit. Stați așa. Nu pui așa că se duce. Uite, în experiență. Poate să zic că și m-am enervat eu la Stumble Guys și s-a dus un telefon. Cum l-am făcut eu decapotabil. Ioane, Mamă, e de unde am dat. Fii atent, acolo e clar. Da, păi știu. Ia te rog pe ce gândă. Bă, la cealaltă, bă! Mamă, ce trage la Mamă, bă, la cealaltă. îmi dă bine rău. Poți să mă ajute. Mă descalți, mă? Mă descalți? Bă, surăcii, mă, nu vin. Am pierdut. cineva frânează cu o sticlă de Am alcool. pierdut, poți să dai la cu. Acolo e clar. Hai să scau de. Bă, m-am pierdut și ăsta. Asta ia. Mamă, ce tâmnie, bă. Lasă, ia. Mamă, mamă! Mamă, ce mi-a dat în aia în pereche, uite-te. Deci uite-te la aia de la lansec. Să vezi ce mare e ăla. Bă, deci dacă avea... Uite! Am luat o luat. Mamă! Bă, să grila pierdut, era atâta plan! Ai văzut? Da! Da. Ce drill am avut! Nu, tot acolo, ți-am zis că e plan. Păi da, mânca acolo, nu ne vede pe noi, știi? Lasă-o, mă, acolo, lasă-o acolo. Mi s-a luat acolo. Lasă-o și acolo. Mai bine, mai acolo e mai acolo. Peste tot e pește, mă. Prea am înțepat bine, mă. Bă, să nu o pui neapărat în seta. Să nu pui mulineta, adică că restul poți să pui. Mam, păi dacă dai și cu a ta, nu mai ai timp să respiri. Bă, e nebune, bă, e trage... Lasă, bă, nu mai da. Dă numai cu astea două. Dacă dai și cu aia... Bă, dar ideea e că nu mai avem... Mai avem răume, mă. Da, o să iau și eu pe asta. Mă duc eu să iau. Nu mai avem rume. Nu mai avem rume, nu? L-ai luat, mă? E mare. E clan. Hai, bă, repede. Și să știți că și-a făcut Ionut și un lac. Bă, nu mai avem. Nu mai avem. Da, mă, dar nu avem de la vii care trage bine. Ia, mă, ia, arată la cameră. Hai, lasă-l așa. Dar ai pus mai apă multă? Pune apă mai multă. Că dacă sunt pești mulți, trebuie să avea apă cu mai multă. Mamă, pescarul. Nu mă așteptam să prindem așa bine. Bă, aici trage ce mai... Ce ai, mă, te nebunește ăștia pești ăștia. Bă, e nebun, așa că nu se și mai... Să vezi ce și... Da, da, da. Ionuțe, uite-te la mine. Te strigă ăla. Bă, Dacă e, fraților, revenim cu noua dragilor, cam atâta și cu vlogul acesta, că se pare că nu prea mai tras. Revenim cu un alt videoclip mai târziu. Vă pup!